ceilalți vorbitori, apropo de distanța între această Europa instituțională și tradiție, valori, în fine, toată seria care intervine atunci când discută aceste valori, mi-aș îngădui să vă amintesc că suntem o familie populară europeană, care este o familie foarte pro-europeană și foarte pro-instituțională. Eu vă spun foarte cinstit că un discurs conservator care ține să opună marketingul și creștinismul, instituțiile și trăirea, este un discurs care se regăsește în familia ECR, familia conservatorilor și reformatorilor europeni, alături de Partidului Kaczynski și de conservatorii britanici, nu sunt cu noi în partid, în NDP. Avem numeroase legături cu această familie, dar dați-mi voie să vă spun că și aici ar trebui să tranșăm lucrurile și să vedem că în NDP există un euro entuziasm, există o sensibilitate europeană foarte pronunțată, care înseamnă încredere în instituții europene, inclusiv în cele care în acest design instituțional nu sunt instituții ale reprezentării directe. Și, cum să vă spun, eu vreau să facem un pariu foarte cinstit. Dacă asumăm prezența în Partidul Popular European, nu cred că trebuie să ne facem că suntem o familie de rături. L-am mai auzit apropo de asta și pe Fina Donescu, spunând că el nu e de fapt liberal, el e mai degrabă conservator. E a doua oară, de fapt, când spune acest lucru, că se identifică mai degrabă cu conservatorismul britanic. Am mai spus anul trecut în campania pentru europarlamentar. Deci, nu cred că trebuie să facem un gest de acest fel. Dacă vrem să fim conservatori, atunci haideți să discutăm în interiorul PDL, să vedem locul nostru mai degrabă alături de Kaczynski și de conservatorii britanici, că asta e o familie distinctă în peisajul european, tocmai pentru că sunt sceptici la adresa Europei. Eu personal nu sunt sceptic la adresa Europei și eu vreau să fiu într-o familie politică în care construcția europeană este asumată de plin. Deci, am mai spus, am un respect foarte mare pentru conservatorism, dar hai să vedem dacă această formă de conservatorism din România are loc într-o familie care să fie pro-europeană în mod decis. Eu nu pot să joc o piesă sceptică și anti-europeană la București și să mă duc la PPE și să zâmbesc aplaudându-l pe Farofori. Deci, și cred că e momentul să clarificăm și asta. Foarte sincer vă spun. Cum îi spun lui Bina Antonescu că dacă e mai degrabă conservator, partidul nu are ce să caute în ALDE, e distanță e mult mai mare între ALDE și conservatorii britanici. Așa spun și la noi. Dacă o parte dintre PDL și mai degrabă conservatori, băi, hai să vedem, poate că în urma unei deliberări părăsim PP-ul. Eu nu vreau asta. Eu sunt foarte pro-european. Dar aș vrea să fim foarte clar și în privința noastră.